Bună ziua, toată lumea! Astăzi, ăsta este episodul foarte special de 401 abonați și vă mulțumesc foarte mult dacă ajutorul vostru pot pe acest canal. Și l-avem aici pe Matei. Salutare! Da? Și stați un pic. Da, și am revenit. Și astăzi jucăm Rival și alte jocuri mirobolante, o să vedeți voi. Îl invit aici pe Matei și cum o să zică Matei start, atunci o să ne teleportăm în rundă. Și Matei o să zică start în 3, 2, 1. Start! Da, bun, și am ajuns în rundă. Noroc cu magia lui Matei. Și nu vreți să știți cât ne-a luat numai să găsim un meci. Adică, Matei, povestește-le. N-am pus nici eu, am crezut că mi-a dat freaking tag ceva, că a zis joining from something freaking device freaking piece of shit. Dar nu mai zi freaking și alte beșini. Că te bat. Da, bun, și eu vreau să prea că poate mi-a dat ceva tag. Na, pay to win. Abonații. Poate i-ați dat lui hack. Și dacă i-ați dat hack, mă supăr pe voi și nu știu, nimica. Bă, uite de sus, mă. Last Christmas I gave you... Să mă arunc în mare. Vreau să Vreau fac... să vă zic ceva, abonaților. Deci eu am un prieten părit mic și are un schid de pări și pe plostru. Dacă vreți un chițune, are el chițune. Deci puteți să faceți Numai că el nu acceptă. Nu, i-a găsit. I-am văzut. Ce prost. Hei, domnilor, ce faceți? Tony, bina, bici, wow, no skill, nona, bici, wow, hooky, no skill, la bici, wow. Auto-aimer, bro. Ia uite. Bro, fii Bro, eu mi-am pus un nou skin pe Assault Rifle. Warp, no, nu skin. Nu skin, e warp ăla, nu-i skin. De câte ori să zic, Matei, că skin-uri și warp-urile sunt warp-uri. Warp skin-uri. Hai că skin-uri să le arate. Nu, e la mine. Na, backstepper, user, easy. Uchi, nena, bici. Na. Vezi? Nu te dă. Nu are greșeală. Bro, e fix în spatele tău. Adică e acolo. Ăla-i King's Thread, bro. Și mă mai mulțumesc și eu și cu Matei pentru cei 401 abonați. Așa-i, Matei? Da. De Backstep. Stai bă că... Hai că fac și eu un iPhone live. Woody, Bera, Bici, wow. Ena, Bici, wow. Ena, Bici, wow. Ena, Bici, wow. La mine. Așteaptă. Știre națională. E la mine. E tu ce-o fost. Nu, ioi. Dar bro, e no skill. Eu mă duc pe sus să-i rup. Ok, Dera, Bici, wow. Bro, hacker, pe tu, e no skill. Eu sunt și mai hacker. What do you mean? Good night, Shrek. I think this Didi Vlad is down. Woody, Bena, Bici, wow. Wookie, Nena, Bici, wow. Tugea, Bici, wow. Tavea, Bici, wow. Blablabla. What? E jos acolo.
hacker, bro, e hacker ăla cu sniperul. No skill. Mai pay to win. Care skin? Două freaking skin. Adevărat. Eu nu mai joc Nightfall cu vecinii noștri ăștia, mă. Nu-s la mine, la mine. Easy snipe. 1v1 is going right. Hooky nena bici wow, hooky mena bici wow, hooky mena bici wow. Wow. Aoleu, stați. Noi suntem pay to win numai când trebuie să fim pay to win și am dat headshot de Claribru 45 acolo. Și el a dormit așa de bine încât mi-a și mulțumit. Ce tot zici, mă? I-am dat Claribru un cafot, a dormit. Frumos. Stai, hai să mergem aici. Stai. Deci, de aia trebuie o tichete. Am învățat ceva nou pe Rivals. Toată lumea cu tichetele alea vă puteți lua un freaking skin case. Numai că mai trebuie 3 bilete ca să am un skin case. What? Hacker. Cum ai nevoie de așa puține, bro? Stai să văd câte am eu. Stați o secundă. Am 5 tichete, bro. Bro, oare să-mi iau un festive skin case? Ca cât? Scrieți în comentarii ce să-mi iau dintre skin case 3, care pot să iau skin-uri mișto, skin case 2 sau skin case 1. Sau cel mai bun festive skin case, care pot să iau un skin cu puțin. Eu ți-am recomandat să iei skin case 2 că poate să spice skin-ul care îmi place extrem de mult, Handsaw. Să fii Chainsaw Man. Dar trebuie să-mi dai tichetele înapoi, bro. Îmi dai un skin păcuții și gata. Ok. Mamă, unde am ajuns, mă? Redemption Bomb. Aoleu, să fugim de ăștia. Hei, nu mă atingeți. Vă dau la poliție dacă mă atingeți, mă. Ce faină e muzica. Șnițele de avion. Gata, nimeni nu mă vede. M-a făcut bombă. Redemption Bomb. Nu, vai, m-am făcut fantomă din cauza la ăla, mă. Să revin cu următoarea rundă. Da, am revenit cu următoarea rundă, care o să înceapă și am picat Storming. Da. Dale, să varo, dale, tot. Money. This is so funny. No, it's not. Like and subscribe. This video 3 seconds long. Shut up, is not. Mama, ai citit Nibotim. Mă, dar pe ce am apăsat de nu mai văd? Dacă, bro, nu mă mai atingeți. M-a lovit un beșinos, du-te, mă. Fugi. Let's see. Ok, nena, bici, wow, no. Bă, game mode-ul ăsta e foarte ciudat și nu l-am mai întâlnit, cred că e nou. Bă, Matei, aici ce trebuie să faci? Să nu te bați cu nimeni și să fugi. Ăsta e motivul. Numai că ăștia te vin să-ți dau pumni în gură. Că nu știu ce înseamnă peaceful. Peaceful, patient, be like. Hiya! Ah, my head.
Na, stați. I know. Așa. Yeah. Tu ești fantomă? Da, am murit. O frică. This video is... Easiest money you will ever make in your life. Almeno pi. Aoleu. Mă doare capul, mă. Aoleu. Vai, unde am ajuns? Squid Game! Haide. Matei, mă, cum am ajuns la Squid Game? Că mă doru capul și ți-e luat cineva un pumn în gură? Da. O să zic dacă vrei. Nu. Am dat frunz la un pariu pentru 1 trilion de lei și dacă câștig runda asta o să iau 1 trilion și de-aia ne-am semnat pe amândoi Ok. să suferim împreună pentru 1 trilion de lei. And your book. Poate o să câștigăm. Deci, da, nu știu unde să ne ducă ăștia. Vai, unde ne-au adus ăștia, mă? What? Globuri? Mi le trebuie, dăm. Give me. Red light. Green light. Bro, ce faci, Matei? Du-te. Mă duc. Hai de capul meu. Green light, man. Du-te, Matei, du-te. Mă duc. Dar tu mănânci? Am da. Lasă-i pe aia, lasă-i, du-te, frate, du-te. Vine Moș Crăciun. Fix. It's a chat. Da. Yes. Hai să vedem dacă putem fura ornamente. Noi le-am luat pe toate, nu mai țin. Eu. English. Or Dacă Spanish. cineva vine, îi dau snowball în gură. Stai, bro, ieși un pic de aici că vreau să-ți dau carry. Ieși aici. Vreau să dau carry. De ce? Am un quest, please. Păi și trebuie să te car, să nu ieși din carry, ok? Arată tale, nu, mamă, dar ce se întâmplă de trage atâta de mult? Nu, Freddy! Nu, Freddy! Freddy! Nu, Freddy! Ce faci, mă? Ornament! Am luat ornament. Freddy Fazbear! O să revenim cu următorul joc. Da, am dat skip la astea două game-uri, numai la Petatron a fost un joc nou și o să vă arăt niște poze că am făcut, am uitat să filmez Steltelou, o să vă arăt. Da, bun, deci aici e o imagine în care era jocul, aici sunt mai multe jocuri, e ceva care să învârți, stai că vi din păcate nu o să vă mai arăt pentru că da, și stai. Dă-mi. Ce bună-i soda.
Dar nu trebuia să o bei. No, o să revin după și jocul ăsta care e foarte urât. Din păcate, la Hide and Seek n-am reușit să filmez că iar am uitat. Da, și din păcate Matei nu mai este printre noi. A fost omorât de un hider, dar el sunt, pe ăsta îl cheamă Nu Bacon. Am luat o viață, curată că morsi. Și da, o să mai antrenăm noi. Sper să câștig. Și amul merem la Jump Rope. Doamne să ne ajute. Jump Rope time. Ornamente. Și o să câștig pentru Matei, așa-i Matei? Da. Și ăsta au fost Hider cu 3 și eu l-am omorât pe Freddy Frizierul. Altul i-o dat revive și eu l-am omorât pe Freddy Frizierul, că eu mă gândeam că Freddy Frizierul. Da? Și ăsta, din fapt ăsta l-a omorât. Și am o să câștig pentru Matei. This video is 3 seconds long. Sups. Eu efectiv o să stau și nu o să fac nimic. Eu las pe ăsta să se ducă. Nu o lua steaua asta tu. Că cred că avea copacul lui plin. Na, no skill. Damn, bro. L-a luat fix Nu Bacon ăla. Sper să piardă. Ia ornamente multe, că nu se știe. Și da. Și sigur o să câștig pentru Matei. Și o să revin cu... Sper să pice ăsta. Care e piciorul rupt? Slab? Slab. Dar what? L-a lovit ăsta, bro! Vedeți? Lovește rope-ul. N-au trecut. Nu, ce carry? Nu merită un carry. Da, sare, nie. What? Și o să revin când o să ne zică, frontman că ne putem, că o să se termine. Ok, deci, acum, o să mergem unde o să zis frontman că putem să terminăm nightmare-ul acesta. Dar mă întreb cum? Alexis tot mergând. Și uitându-se. El efectiv o să-l răzbune pe Matei și să termine acest coșmar infinit. În sfârșit am ajuns. Ce nu-mi trebuie un tutorial. Și cui trebuie tutorial în 2026? La new. Amor să înceapă. What? Trebuie să ne batem. Oh, ce-mi place. Sunteți la Îmi iau pomnii. Ia ornamente prima dată. Yes, for the fucking Îi dai un pumn. Eu mi-a dat el 2 pumnuri și a recuperat viața. De unde o lua piatră ăsta? N-avem voie cu pietre. Dai un pumn. Vrei să batem?
Vai! Yes! L-am bătut, Matei! The nightmare is finally over. I can leave now. Vai! În sfârșit am terminat. Matei, sper să fie mândru de mine. Da, mi-a zis vocea din interiorul lui din cap. Hai, Guardian, să plecăm de aici odată. Pa, pa. Am terminat cu videoul sau încă nu? Bă, copile, nu. Aoleu. Și dus, și Alexis dus a fost. O oră mai târziu. Vai, zicea Alexis. Deschideau ușa apartamentului. Intram cu săcoșele de bani, le țăpa, le scotea toți banii și era foarte obosit și Alexis s-a pus pe bani și a câștigat. Da. Cam atât a fost cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut și mai mulți alte episoade, nu uitați să vă apăsați pe butonul ăsta de like și vă mulțumesc pentru cei 401 abonați. Eu am fost Alexis, el a fost Matei și noi ne-am dus. Pa, pa!